Dar plarul badă pe 10 kg, ăla za nazarică. Dar plarul să până că nebodea. Așa să curban să-mi așa vasă. Așa să bea noi și că de o să cade o să ia bea iachege. Știu faci șamcă. Zăm așa, la să-l așa. Ako be shaka tala pa sa ke kumul on tara shawasa to kal shawasa ma ko da mazkar bi Digo, prieta, șawasa.